Hei, salutare oameni frumoși, salutare oameni buni! Iată-mă, sunt iarăși aici alături de voi, facem o etalare într-o singură variantă, o etalare de dragoste. Dacă vreți să rămâneți aici alături de mine, eu vă mulțumesc și sunt aici lângă voi cu tot dragul. Bun, o etalare de dragoste facem. Hai să vedem ce ne spune acest oracol despre tine și dragostea ta. Dacă ești singură sau singur, vom începe cu cuplurile, da? Facem o etalare pentru cupluri. Dacă ești singur sau singură, o să facem o etalare și pentru cei singuri spre sfârșit. Dacă rămâi așa până la urmă, scoatem câteva cărți și pentru tine, draga mea, sau domnul care ascultă. Bun, hai să vedem. Pentru cupluri, dacă te interesează cineva și ți-e gândul acolo la acea persoană, indiferent de situația în care tu te afli în acest moment cu acea persoană, vedem ce mesaje ies. Țineți conști de faptul că aceste etalări totuși sunt colective. Luați de aici doar ceea ce rezonează cu viața voastră, cu situația voastră. Și am ceva regrete. Am ceva regrete. Prima carte a regretelor. Văd aici o femeie care regretă ceva. Vedem ce regretă și de ce îi pare atât de rău. Și văd încă o femeie sau aceeași femeie care se gândește că ea a sabotat totul sau a stricat totul. Pleacă de la o doamnă, văd că mesajul, vreau și mesaje din partea acelui bărbat la care tu te gândești. O să mă adresez ție ca fiind partea feminină, dacă ești bărbat o să ți le adresez, bineînțeles, mesajele. Detașament, văd că vrei să te detașezi, dar persoana la care tu te gândești este ca o umbră în viața ta, nu scapi de acea persoană, adică gândul poate fi la acea ființă sau te bântuie cumva, știi, ca o umbră. Hai să văd mesaje și din partea acelui bărbat la care tu te gândești și am mesaje doar de la femei, văd. Interesant. Încerci să îți accepti destinul, să-ți accepti soarta, viața, încerci să te iubești un pic mai mult pe tine și să-ți dai seama că și asta contează foarte mult și totuși este un contract al sufletelor aici. Mai văd că ai învățat niște lecții, ceva ce nu ai putut uita sau ceva ce nu o să poți uita niciodată. Nu am mesaje din partea lui. De ce nu am mesaje din partea lui către tine? O să strângem cărțile și încercăm să mai scoatem. Totuși, ultima carte este cartea celor care nu se pot separa. Rămân împreună pentru totdeauna, dar asta nu înseamnă că rămân împreună în plan fizic. Înseamnă că tu, de exemplu, ești conectată cu această energie și nu îi poți da drumul, de exemplu. Ok, o să strâng cărțile astea. Astea cred că sunt mesaje care vin din partea femeilor. În cazul în care ești bărbat, sunt mesaje din partea doamnei tale, doamnei sau domnișoare pe care tu întrebi și cu care văd că ești în separare. Acea femeie văd că încă nu te-a uitat. Dar pentru doamne, probabil că sunt gândurile voastre. Vreau mesaje din partea lui. Mesaje din partea lui, din partea bărbatului la care tu te gândești. Și nu iese nimic din partea lui. Ba da, mi iese ceva și din partea lui. El este sigur că într-o zi vă veți mai întâlni și veți mai vorbi și că totul va fi bine. Cumva, într-un fel, da, el are gândul ăsta, da, că voi treceți acum printr-o separare temporară sau se gândește la momentul în care te va revedea sau și-ar dori măcar să te poată revedea. Ce mai văd aici? Văd că această persoană nu a știut să te aprecieze. Nu a știut să te aprecieze sau consideră că tu nu ai apreciat ceea ce ai avut lângă el. Poate fi și asta. Că nu ai apreciat sau nu te-a apreciat el pe tine. Unul dintre voi nu aprecia relația. Și mai văd aici o legătură a sufletelor. Văd că omul ăsta își urmează calea, își urmează drumul, dar întotdeauna se va simți conectat cu tine. Interesant, nu? Mesaje din partea lui. Absența ta îi cam dă bătaie de cap în momentul ăsta. Îți cam simte lipsa, din câte se pare. Și mai am aici cartea celui care încetează să mai urmărească. Deci cumva persoana asta încetează să te mai urmărească, încetează să îți mai stea în cale. Cam asta își dorește.
E interesant aici ce este. Iar la capătul pachetului avem speranță. Speranța că totul va fi bine până la urmă, că vă veți împăca, că totul va fi ok. În cazul în care sunteți separați, bineînțeles, dacă totul e bine și frumos, mă gândesc că această etalare nu este pentru persoanele care sunt foarte fericite în cuplu în acest moment, că nu are rost. Aici văd clar două persoane care trec acum printr-o separare. Deci etalarea de astăzi vorbește despre separări. Ok, hai să vedem. Persoana la care tu te gândești. Da, ne concentrăm pe această persoană. Persoana la care tu te gândești. Ce face în acest moment? Și avem aici așa, un rege de cupe care cam consumă ceva. E mulțumit. E mulțumit de viața pe care o are în unele cazuri. Deci am două posibilități aici. Ori este o persoană care este foarte mulțumită de viața pe care o are, toate cupele astea îi sunt pline, viața este îndestulată, abundență în toate cele și e mulțumit de viața pe care o are în acest moment. Sau mai poate fi aici o persoană foarte sensibilă care consumă un pic cam mult. 9 de cupe vorbește și despre a bea un pic cam mult. Vorbește despre o persoană care este foarte sensibilă și încearcă cumva, atunci când se simte pierdută, emoționată, cuprinsă așa de o stare mai nostalgică, mai să-și acopere acel gol, sau nu-și poate controla acele emoții, nu și le poate ține în frâu și atunci posibil să mai bea aici un păhărel 2 în plus. 9 de cupe vorbește și despre lucrul acesta. În mintea acestei persoane, cum ești tu? Cum ești tu? Cum se gândește la tine? Și avem așa, pajul și asul de bâte, înseamnă dorință. Cum se gândește la tine? Cu dorință. Se gândește să vină, să-și ceară iertare sau este foarte îndrăgostită de tine această persoană, posibil și asta. Văd mai multe cazuri, să zic așa. E cazul acela în care voi doi sunteți în separare în acest moment, iar bărbatul despre care tu întrebi să fie aici cumva înnecat în băutură, știi? E cineva care bea cam mult. Dar mai poate fi și cazul acela în care acest bărbat este pur și simplu inundat de emoții. Este inundat de emoții, este plin așa de emoție. Atât de emoționat încât nici nu poate sta locului, știi? Cu multă pasiune se gândește la tine. Este foarte, foarte atras de tine. Vrea să-ți vorbească, își dorește să-ți vorbească, să te audă, să-ți audă vocea. Interesant, nu? Ok. Ce simte pentru tine această persoană? Ce are în suflet? Bâte, multă energia focului. Bâte și 3 de spade. Supărare cât încape. Supărare pentru că nu poate ajunge la acest succes pe care și-l dorește. În alte cazuri a avut această victorie, a avut acest succes lângă tine și a cam pierdut-o din câte văd. Iar acum îl cuprinde așa o stare de tristețe. Atunci când trebuie să devină mai rațional, atunci când trebuie să lase deoparte emoțiile și pasiunea asta vulcanică, asta îl cam întristează din câte văd. Îi place așa să trăiască cumva, să-și consume aceste emoții, să-și consume această pasiune și nu prea reușește. Să mai punem ceva cărți. Ce simte pentru tine? Simte că ține foarte mult la tine, simte că nu-ți poate da drumul, că nu poate să plece din această relație, simte că ești ca un bun al lui, ca ceva la care nu vrea să renunțe. Uite, ține cu ambele mâini aici de moneda asta. Sau, în alte cazuri, poate fi situația aceea în care această persoană este un pic cam plină de prejudecăți. Da? Plină de prejudecăți, deși are sentimente pentru tine, totuși nu poate renunța la ceva sau e ceva acolo ce îl ține pe loc. În trecut. Ce avem în trecut? În trecut a făcut o alegere, văd, această persoană și alegerea aceea cumva v-a separat pe voi doi sau v-a băgat așa într-o pauză. Ce are de gând să facă cu tine? Ce are de gând? Să se împace, are de gând, ia uite. Vrea să se împace
și temperanța asta, el aduce liniște și pace. Nimic altceva. Iar la capătul cărților avem Asul de Cupe. Înseamnă nouă iubire. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie aici o nouă dragoste, să fie o nouă iubire. Dar pentru alții dintre voi e posibil să fie vechea persoană, ex care își dorește tare mult împăcarea, din câte văd, pentru că nu poate trăi fără tine cumva. Simte că nu poate trăi fără tine, adică inima este îndurerată, este prins aici într-o mare durere și nu concepe să stea fără tine. Dar vezi că 3 de spade, normal trebuie să meargă către 4 de spade, către vindecare. Nu merge către vindecare, merge către te vreau, ești al meu, ești a mea și vreau doar așa, nu vreau altfel, știi? Ceva de genul ăsta. Bun. Hai să văd o carte și de aici pentru voi doi. Și avem așa, această persoană în curând își va exprima dragostea vis-a-vis de tine. Dar la capătul cărților avem o nouă dragoste. Deci pentru unii dintre voi s-ar putea să fie o nouă iubire, o nouă dragoste, un nou început aici. Frumos. Un nou început frumos. Dacă e vorba de o nouă dragoste, persoana asta este extrem de îndrăgostită. Dacă nu e vorba de o nouă dragoste, atunci să știi că persoana asta chiar vrea să se împace aici cu tine, din câte observ. Ok, vreau să le clarific puțin. Ia să vedem ce iese la clarificări. La clarificări este posibil să se schimbe lucrurile sau să-mi confirme ceea ce am spus puțin mai devreme. Regele ăsta de cupe, plin de cupe, că e plin de cupe aici. Ce face el? Judecata, văd, steaua, e lipsit așa de speranță. E lipsit de speranță și iarăși avem judecata. Lipsit de speranță, dar totuși dorința aceasta de a se împăca, de a fi cu tine, de a renaște, de a o lua de la zero. Este o decizie aici pe care o neagă sau nu o dorește. E o trezire, bineînțeles că în judecată, cartea judecății mai înseamnă și trezire. Nevoia aceea de a fi contactat, de a fi sunat, de a vorbi cu el, de a-i spune ceva. Ce mai are nevoie aici de iertare, din câte văd? Da, își dorește iertare în unele cazuri. Dar nu este deloc inspirat în perioada asta. Este plin de negativitate, plictisit, chiar către disperare merge. Și Asul de Spade vorbește despre o persoană foarte empatică, din câte văd, dar foarte clară și decisivă, așa, nu știu, ceva e decisiv aici. Are adevărul său în minte, în suflet și nu vede altceva. Am spus persoană empatică pentru că am aici un rege de cupe, totuși. Ok, în mintea acestei persoane, ce avem aici? E o perioadă, o lună de acum înainte, până când, sau se gândește că, măi, cam o lună aș putea să mai stau fără ea sau fără el, dar după asta fac ceva, trebuie să fac ceva. Deci cumva își dă un timp, își dă singur un timp, dar nu are nicio direcție, e dezorientată această persoană din câte văd. Deconectată, dezorientată, se preface că este bine, în unele cazuri văd aici un om care se preface că este fericit, dar nu este fericit deloc, fără tine nu e bine deloc. Da. Ar vrea să se întoarcă, ar vrea să, nu știu, să facă ceva. Ce are în suflet această persoană? Și avem 2 de bâte. Vrea să schimbe cursul vieții, să schimbe ceva. Își face ceva planuri în legătură cu viitorul sau și-ar dori măcar să aibă ceva planuri, să fie ceva sigur în legătură cu viitorul, este tare confuză. Ce așteaptă? Uniunea cu tine, uite ce să aștepte, îndrăgostiți, uniunea cu tine. Voi treceți acum printr-o pauză, mie așa îmi pare, aici și în trecut văd îndrăgostiții și 4 de spade, pauză. S-a făcut o alegere, s-a luat o decizie și treceți printr-o perioadă în care așteptați pur și simplu. Vă așteptați unul pe celălalt. Așteaptă oportunitate, așteaptă ca voi doi să fiți din nou împreună. Ce are de gând aici? Luna, nu prea știe ce să facă cu luna, dar mai târziu văd că va avea claritate, va ști ce să facă.
dar văd că se eliberează de frică, de anxietate, are încredere în propria intuiție, pentru că a venit luna invers și asta e foarte bine. Asta înseamnă că se eliberează și iarăși 9 de cupe, cartea celui care se simte bine, care este satisfăcut, care, da, o dorință se împlinește aici pentru această persoană. Din punct de vedere emoțional, mai ales, are toate cupele pline, așa când vine vorba despre voi doi, despre tine. Se pare că aici ori vă întâlniți, ori se produce împăcarea, ori ceva se întâmplă, ceva care, nu știu, îl face pe acest om să sară în sus de bucurie. Pur și simplu. Da, fericire maximă. Bun, toate bune și frumoase până aici, din câte observ, chiar dacă acum treceți printr-o pauză, că mie îmi pare de a fi o pauză, nu este o separare definitivă sau nu este, este ceva temporar, din câte observ. Deci, vă împăcați, dacă sunteți în separare. Bine, acum, bineînțeles, nu se aplică pentru toată lumea. Dacă știți că lucrurile stau foarte, foarte rău acolo, da, atunci e clară treaba. Ca și zodii, ce văd eu aici, văd conexiune foarte frumoasă între Gemeni și Săgetător. Gemeni și Săgetător predomină la mine pe masă, mai văd și un Vărsător pe aici. Mai poate fi vorba și despre zodiile de apă. Am luna de 2 ori, am regele ăsta de cupe, care poate fi cineva într-o zodie de apă, cum ar fi Rac, Pești, Scorpion. Frumos. Ok. Sau conexiuni, da, văd aici între zodiile de aer și zodiile de apă. Conexiuni frumoase. Aer și apă. Sau mai văd și aer și foc. Bun, drăguților. Hai să vedem ce apare și pentru persoanele singure, da? Ce apare pentru persoanele singure. Deci pentru cupluri, toate bune și frumoase. Este doar ceva trecător, acum o pauză, dar lucrurile vor sta bine. Vor sta chiar bine. Inițial am vrut să fac o etalare doar pentru persoanele singure, dar apoi m-am gândit că na, hai să împărțim așa, să facem 50-50, ca să fie treaba bună. Ia să vedem pentru cei singuri, dar vreau să folosesc alt pachet de cărți, cel pe care mi l-am pregătit aici. Ești singur sau singură, ce uși ți se deschid? Hey, wow! Wow! Toate le-am dat pe jos. Extraordinar. Toate mi-au zburat. Dacă e singurel sau singurică. Hai să mai amestecăm un pic cărțile, că s-au supărat pe mine. S-au supărat pe mine cărțile astea. Ești singurel, ești singurică, ce se întâmplă aici cu tine? Ce vine pentru tine în viitorul apropiat? La ce trebuie tu să lucrezi? Vedem aici surprizele și ce te așteaptă. Aici ce nu știi și ce te așteaptă, ce urmează. Ce va fi în mintea ta și în sufletelul tău. Ia să vedem. Tu, văd că, nu știu, cartea asta niciodată n-am știut dacă închide ușa asta aici, gaura asta, peștera asta sau o deschide. Niciodată n-am știut dacă este o deschidere sau o închidere. Deci, acum cred că depinde de la om la om, știi? Unii dintre voi probabil că ați închis ușa asta pentru totdeauna, ați pus pietroiul aici pe ea și gata. Ce e mort rămâne mort, adică trecutul sub nicio formă nu vreți să mai auziți de trecut. Pentru alții dintre voi este posibil, da, să deschideți trecutul, să scoateți de acolo nu știu ce a mai rămas. Dar 7 de bastoane vorbește despre luptă, în primul rând, despre granițe personale, despre protecție și luptă. Ce avem aici? La ce trebuie tu să lucrezi? Cavalerul de bastoane. Păi, cavalerul de bastoane vorbește despre energii de on-off, despre determinare. Probabil că nu ești determinat să întâlnești pe cineva. Sau nu ai acel, cum se spune, nu ai acea dorință de a cuceri, știi? Sau dacă vine o persoană care ție îți pare un pic mai, că ar fi așa un cavaler de bastoane, în ghilimele, da, tu direct îi întorci spatele, știi, ai doar gânduri negative. Uite, păsările de aici reprezintă gânduri, multe gânduri negative în legătură cu un anumit tipar de oameni. Știi cum e? Niciodată nu se știe.
Până nu încerci, n-ai cum. În mintea ta, ce avem aici? Cavalerul de spade și regele de cupe. Păi tu vrei o persoană iubitoare. În cazul în care tu ești femeie acum, probabil că tu îți dorești o persoană iubitoare, nu o persoană care să intre așa cu bocanci în viața ta. Îți dorești pe cineva care să-ți ofere această cupă a iubirii, dar frumos, așa, curat. Nu persoana asta care sparge uși, care vine așa bâldăbâc. Da? E logic, e normal. Acum tu, dacă ești bărbat, nu știu ce să zic. Aici sunt două gânduri. Sunt două gânduri. Unul este acela de a fi romantic, a fi dulce, a fi, știi? Iar celălalt parcă îți vine să spargi o ușă aici, să ieși sau să... Nu știu care-i treaba. Cavalerul de spade devine agresiv, devine un pic așa agitat, nervos atunci când nu reușește. Poate că cineva, nu știu, ai un temperament mai moale un pic, știi? Sau... Și atunci ai fost cumva respins sau ceva s-a întâmplat acolo. Ia să vedem, în sufletelul tău. Ce ai în sufletel? Regină frumoasă, regină de bastoane și 3 de bastoane. Regina de bastoane vorbește despre, mai ales în cărțile astea, vorbește despre o persoană așa mai durdulie un pic, din câte văd, regina de bastoane durdulie. Cred că în puține cărți am așa, da? Și, nu știu, îți place mâncărica? Îți cam place aici mâncărica din câte văd, pentru că ai niște fructe aici în brațe, totuși ești o persoană frumoasă, trebuie să ții cont și de lucrul ăsta, că ești foarte frumoasă, ești atractivă, nu contează. Știi ce vine să spun aici? Am impresia că cineva se închide în turnul ăsta pentru că se consideră un pic ieșită din tipare. Tiparele astea ale societății, tiparele pe care oamenii le-au pus. Că trebuie să fie așa, și așa, și așa. Ăsta e un mesaj pentru o persoană sau mai multe, nu știu. Dar ăsta e mesajul care tot îmi vine în cap, da? Cumva tu ești mulțumită cu tine, chiar ești foarte mulțumită cu tine și tu știi că ai așa crinii ăștia mi-arată. În unele cazuri crinii pot însemna și că ai trecut de o anumită vârstă, da? Că ești mai în vârstă un pic. Dar ai un farmec. Trebuie să ții cont de lucrul ăsta, să nu te izolezi sau să te autoizolezi cumva, pentru că tu ai un farmec așa al tău, ai ceva frumos, ai ceva ce atrage, ai ceva special. Ai ceva nobil în tine și asta atrage. Și n-ar trebui să fii o persoană singură dacă nu-ți dorești lucrul ăsta. Noi suntem persoane sociale și cumva nu ne prea face bine nouă să fim singuri. Bine, o perioadă, da, dar după aceea trebuie să schimbăm un pic lucrurile sau, na, măcar pentru o perioadă scurtă ar trebui să profiți de oportunitățile care apar. Ia să vedem ce vine la tine ca surpriză. Ca surpriză se pare că ai aici un cavaler de monede. Păi cineva, na, cavalerul de monede nu o fi el cel mai impresionant om, dar măcar vine cu ceva, știi? Nu vine cu mâna goală. Cu mâna goală nu vine, sigur. Deci este cineva care îți aduce un cadou, care îți face un cadou sau îți face o propunere aici sau ceva. Și văd că un capitol din viața ta se încheie pentru a face loc unui nou capitol. Ceva nou se întâmplă aici. Ok. Asta e surpriza ta. Iar ce vine cu adevărat către tine în viitorul apropiat, văd un rege de monede. Un bărbat bogat. Regele de monede în situația asta și cu cavalerul de aici ca și surpriză, eu cred că este un bărbat bogat. Cineva care vine de la un drum scurt. Interesant, nu? Cine vine către tine? Ia să vedem. E importantă persoana asta sau nu? Cine este? O fi ea importantă, numai că aici mi-apare că ar fi într-o altă relație. Acum, ce să zic? Da, și că are ceva probleme de rezolvat cu familia. Posibil să fie în divorț, de exemplu, sau posibil să fie, da, într-o altă relație și are ceva probleme de rezolvat. Surpriza. Din partea cui vine această surpriză? Toate cărțile au zburat. Îmi cam zboară cărțile în seara aceasta. La persoanele singure îmi zboară cărțile, nu știu de ce. Bine, sunt și obosită un pic, dar cărțile mele au luat o razna. Se pare că aici, uite, îmi vorbește despre faptul că tu ți-ai dorit, pentru cine și-a dorit, bineînțeles,
ți-ai dorit, ți-ai chemat sufletul pereche și acel suflet pereche vine. Acum că, na, o fi el un pic căsătorit așa, asta e altă treabă. Și ce mai văd aici? Văd că te eliberezi de un ex. Sau este momentul să te eliberezi de un ex, că unii dintre voi nu v-ați eliberat, sau unele dintre voi, doamnelor. Că, na, e greu, știu, e greu. Dar nu poți să aștepți să vină cineva în viața ta dacă tu stai închisă în turnul ăsta, da? Dacă tu stai închisă în casă și te gândești la fostul. Nu are cum să vină nici tata mare nu vine. Ia să vedem în mintea ta ce ai aici, atracție, te atrage cineva și codependență. Păi aici o fi exul pentru unii dintre voi. Pentru că văd codependență, adicție, poate chiar obsesie în unele cazuri și atracție puternică pentru acest bărbat care îți dă una caldă, una rece, din câte observ, pentru că avem regele de cupe și cavalerul de spade. Adică regele de cupe este cât se poate de drăgălaș, iubitor, dulce, cum e mai frumos, iar cavalerul ăsta de spade, când îl apucă, ferească Dumnezeu că rupe ușa, știi? Sparge tot în casă, adică ce să faci tu cu asemenea om? Da? Poate fi el cât ar fi de dulce, dacă are și așa ceva în caracter, mai bine dă-i pace. Ok, mai vreau o singură carte și avem așa. Dă șanse, vezi, asta mi arată aici, că ar trebui să dai șanse, să cunoști oameni. Dă șanse. Bun, deci ce vine ca și suflet pereche, ce vine ca și personaj, persoană în viitorul apropiat în viața ta este un rege de monede. Regele de monede care mie îmi pare că e cam înstărit așa financiar, iată-l aici. Ori este căsătorit, poate fi și asta, da? Să fie o persoană care este implicată într-o altă relație. S-ar putea să fie cineva pe care tu cunoști în mediul online, din câte observ. Ok, ce să zic? Pentru bărbați nu prea văd mare lucru deocamdată, din păcate. Nu prea văd, dar văd rege de monede, la nu văd și regina. Hai să vedem și pentru bărbați, scoatem aici un mesaj, poate. Ce apare? Pentru bărbații care ascultă. Văd împăratul. Aoleo, sper să nu întâlnești o femeie în energia asta a împăratului, că e jale. Pentru bărbați mi-apare un 3 de cupe. Păi dacă tu ești în energia împăratului, ia-că-te-le cum roiesc în preajma ta. Dacă tu ai energia asta a împăratului, adică să fii un pic dominant, să fii sigur pe tine, să știi ce vrei, să ai și un pic de putere, știi? Și atunci ia-că-te femeile cum roiesc aici în preajma ta. Da? Care mai de care. Nu mai știe care cum să se aranjeze, să arate mai bine, să-ți fie ție pe plac, știi? Dacă nu ești în energia împăratului, ce să zic? Atunci e mai greu. Împăratul, zodia, ca și zodie sau marcaje pe berbec. Adică trebuie să fie așa un pic cuceritor, știi? Iar aici avem spânzuratul. În unele cazuri se pare că tu ești blocat acum. Ești blocat aici pentru bărbați. Da, e un blocaj. Și 9 de monede. Blocaj din punct de vedere financiar. Dacă ești blocat din punct de vedere financiar, e mai greu. Pentru că asta mi arată. Blocaj financiar. Pentru cine se află în situația asta. Dacă reușești să te deblochezi de aici, să tai funia spânzuratului, aici nici măcar nu e o funie, aici cumva ești băgat, parcă, nu știu, cu totul într-un acvariu. Adică ai un timp scurt la dispoziție să rezolvi problema asta. Că dacă nu te sufoci aici, din câte văd, da, te neci. Da, ce să zic. Atunci e mai greu, că asta e. Femeile, până la urma urmei, știi cum e, că umblă și după stabilitate, că orice femeie își dorește stabilitate, în primul rând. Toate ca toate, dar e greu. Dar dacă ești în energia împăratului, ai șanse mari, nu neapărat să găsești dragostea vieții tale, dar văd ceva, că roiesc așa pe lângă tine. Bine, nu văd nimic serios, în 3 de cupe nu este nimic serios. Da, este totul doar pentru distracție, știi? 3 de cupe nu arată, cel puțin în cărțile astea, clar, 3 de cupe nu arată
seriozitate. Nu e ca și cum ai întâlni o persoană cu care să faci treabă. Ok, ce mai văd pe aici? Pentru toată lumea, să ai, ca și mesaj așa bine, să ai claritate mentală, să ai încredere în intuiția ta, să înveți din trecut, să înveți din greșeli, da? Și să-ți faci așa, nu știu, să ai un cel, în viață. Cam aia e treaba. Bun, drăguților, cam atât. V-am pupăcit. Aveți mare, mare grijă de voi și nu uitați, până data viitoare, iubiți-vă mult. Ceau, ceau!